Așa. Vrei să spui din aia? Să te vezi? Uite, pe asta trebuie. Deci, acum trebuie doar să o țin. Dăm telefonul. Dăm telefonul. Te bat. O, da, apăs sus. Sus. Sus de Da. Uite, mini camera. Bine, bă, m-am mai găsit. Ce? Nu mi se pare ceva bine. Uite aici. Pune-o la vedere. O să pierzi. Da. După aia nu știi cum să închizi filmarea. Bine, bă, am mai găsit. Eu sunt nou YouTuber. Hai, mă, dă-mi. Și acum Stai că trebuie să ies. sunt tot cu prietenul meu. Îl știți, dar na. Sunt aceeași YouTuber, dar M-ați văzut la niște videouri, dar dacă nu le-ați văzut,